Salutare! Zilele trecute am văzut niște atacuri masive cu drone asupra populației civile ucrainene, drone rusești. Asta în timp ce administrația de la Washington, administrația Trump, nu se închisește să mai trimită ajutoare Ucrainei, nici măcar arme cumpărate, adică arme care au fost promise deja anterior, semnate contracte. Administrația lui Trump, lui Donald Krasnov Trump, a oprit toată această livrare de armament către Ucraina, din motivul, spun ei, că nu mai au arme. Eu tind așa să nu cred lucrul acesta. Eu cred că ei vor să-și vândă foarte scump pielea, adică să vândă armele acestea pe bani mult mai mulți și cumva să umilească și să șantajeze nu doar Ucraina, ci și Europa, că vezi, mamă, vezi, Doamne, eu, Statele Unite ale Americii, eu, Donald Trump, eu sunt miezul și vă dau vouă arme și vă apăr când vreau eu, când vor mușchii mei. Lucrul ăsta este foarte grav și este de o impertinență marca Donald Krasnov Trump, trebuie spus acest lucru, pentru că Statele Unite ale Americii profită maxim din vânzarea de armament, iar ei ce vor să facă acum? Să vândă mult mai scump respectivele arme, care nu cred că este chiar o penurie, dar sunt mai rare, într-adevăr. Și atunci, când sunt mai rare, hai să profităm și de Ucraina și de Europa și în acest timp, din păcate, mor oameni nevinovați, civili nevinovați în Ucraina, iar marele apărător al păcii, marele pretendent la Premiul Nobel pentru pace, Krasnov Trump, stă și își râde așa în nas. Bă, ce apărător de pace poți să fii când lași și să tot el, ipocritul, plânge că ucrainenii, soldații și rușii mor și sunt mii de soldați în fiecare săptămână care mor. Da, chiar din cauza ta, acum vor fi zeci, sute de civili ucraineni în fiecare lună care vor pieri sau vor fi răniți grav în aceste atacuri oribile, criminale, ale statului rus, ale statului terorist rus, ale Imperiului Răului. Da? Să nu mai lungim pe introducere, subiectele principale ale analizei noastre de astăzi sunt: Pentagonul declară că îl consiliază pe Trump în privința ajutorului militar acordat Ucrainei. O știre foarte interesantă, vedem despre ce e vorba. Ucrainenii nu se opresc, atacă cu drone obiectivele militare și azi noapte dronele ucrainene au atacat Lipetsk și Elțeșul rusești, aerodromul și uzina militară sunt amplasate acolo. Veți vedea niște imagini cu niște explozii. Deja și pe teritoriul rusesc au ajuns aceste efecte ale războiului de ocupare, războiului dus de către Rusia, de către Imperiul Răului. Ucraina ar fi atacat un depozit de muniții în regiunea Donetsk ocupată. Din nou, imagini foarte interesante și sugestive cu această explozie a depozitului de muniții rusesc. La final, așa cum o facem de obicei, vă prezentăm hărțile Deep State și ale Institutului pentru Studiul Războiului, cât și știrile principale ale Institutului. Pentagonul declară că îl consiliază pe Trump în privința ajutorului militar pentru Ucraina. O știre foarte interesantă. Pentagonul îi prezintă președintelui Donald Trump, aș spune eu, și Krasnov în aceste momente, recomandări privind ajutorul militar acordat Ucrainei. Secretarul de presă al Pentagonului, îl vedeți în această imagine, Sean Parnell, în timpul unei conferințe de presă, citat de postul public de televiziune Suspâne, de postul ucrainean. Parnell spune: Departamentul Apărării analizează și ajustează cu atenție abordarea sa pentru a atinge acest obiectiv de a pune capăt războiului, menținând în același timp pregătirea de luptă a armatei SUA și prioritățile de apărare.
El a adăugat că această analiză este efectuată pentru a se asigura că asistența militară americană este în concordanță cu prioritățile de apărare ale SUA. Parnell spune, nu vom spune exact câte arme sau ce tipuri transferăm Ucrainei și nici când anume se va întâmpla acest lucru. Dar secretarul apărării va continua să ofere președintelui Trump recomandări pentru luarea deciziilor privind asistența militară suplimentară acordată Ucrainei. Parnell a declarat că măsura a avut ca scop evaluarea exactă a muniției care era trimisă și unde era trimisă. În același timp, el nu a spus ce arme vizează exact această revizuire, când va fi finalizată și ce alte țări va afecta. Se știe că Statele Unite sunt de asemenea furnizori de echipamente militare pentru Israel și Taiwan. Ei bine, eu zic că ăsta este unul dintre motive. Dronele ucrainene atacă Lipetsk și Elțeș, două baze rusești, aerodromul și uzina militară sunt amplasate acolo. Și vom avea niște imagini foarte sugestive, dar până atunci vă spune că autoritățile ruse au raportat atacuri cu drone în 4 regiuni, în special explozii au fost auzite în orașele Lipetsk și Elțeș. Din regiunea Lipetsk, primul găzduiește un aerodrom militar, iar al doilea o fabrică de baterii. Discursul direct al lui Artamonov este guvernatorul regiunii Lipetsk. După prăbușirea dronei, un incendiu a izbucnit în parcarea uneia dintre întreprinderi dintre Elțeș. În acest moment, incendiul a fost localizat. Angajații celor mai apropiate ateliere au fost evacuați conform informațiilor preliminare. Nu există victime sau răniți. Guvernatorul nu a specificat despre ce întreprindere vorbește, dar a raportat că semnalele de cădere de mălăzi provin din diferite zone. Potrivit acestuia, resturile ar fi căzut peste o clădire rezidențială privată din districtul Lipetsk, în urma căreia o persoană a murit, alte 2 au fost rănite, iar drona a lovit și o secțiune a unui bloc de apartamente aflată în construcție în Ieleț. Ia uitați-vă aici despre ce este vorba și rușii mirați, mamă, ce s-a întâmplat, a ajuns războiul și la noi. Canalul de Telegram Astra scrie că locuitorii din Lipetsk și din regiune au raportat un număr mare de explozii. Și avem aici, să vedem despre ce e vorba. Se aude drona și vine Bobu. Cabum. Ia. Asta e 1 la mână. 2 la mână. Adică. Ia uzi cum bâzâie. Полетел гандон. Ба! 1, 2. Нихуя себе! Пидорас! Маму её ебал. Se întâmplă, pățăști. Pățăști. Пидоры ебучие. Ну хахуй хуй плёт, пизда он. Adică. Bun. Și mai departe vreau să vă mai arăt încă ceva. Aceștia susțin că dronele au atacat din nou uzina Pau Energia din Ieleț, care produce baterii inclusiv pentru drone, precum și baterii pentru aviație și marină. Și hai să vedem ce s-a întâmplat. Cum de s-a întâmplat. Se aude cum bâzie. Bâzie frumos. Una. Vedeți aici ciuperca de fum. Veți vedea că sunt mai multe, 2 sau 3. Și în momentul în care va merge imaginea în dreapta, vedeți că ard și aici, pentru că până au ajuns să filmeze, au mai fost niște explozii anterioare. Auziți o altă dronă cum bâzie? Ia uzi, numai fum peste tot pe aici. Se aude? Se aude destul de bine. Ia uzi. Urmează un cabum. Un nou cabum. Ia uite. Pac! Ați văzut? Încă o ciupercă de fum. Deci aici au explodat cel puțin 3 drone ucrainene, așa cum putem vedea din aceste imagini. Și nu avem de ce să nu credem
pentru că sunt imagini autentice. Această fabrică fusese deja atacată în noaptea de 23 mai. Lipeț găzduiește și un aerodrom militar rusesc unde își aveau sediu avioanele Su-34, 35, MiG-31. Acesta a fost de asemenea atacat în august 2024. Aici aveți întreaga știre și așteptăm să vedem confirmări și probabil vom vedea că și anumite avioane rusești au fost afectate, dacă și aerodromul a fost atacat. Ucraina ar fi atacat un depozit de muniții în regiunea Donetsk ocupată. Deci, înainte să vă povestim despre ce este vorba, este un depozit de muniții rusesc în orașul Harțig, din regiunea Donetsk, ocupat. Pe data de 2 iulie ar fi fost atacat de către armata ucraineană, au relatat canalele rusești Telegram. Și nu mai avem nevoie de nicio prezentare, vreau să vă... Ia uite. Da? Deci nu există niciun dubiu că... Iată ce ciupercă de frumos. Aici au fost foarte mult armament care a explodat. Armata ucraineană atacă în mod regulat ținte militare pe teritoriile ocupate de Rusia și în adâncul Rusiei, în încercarea de a diminua puterea de luptă a Moscovei, în timp ce Moscova, își continuă războiul împotriva Ucrainei. Și acum trecem la ziua 1226 a războiului din Ucraina. La data de 3 iulie, rușii au pierdut 1000 de militari, cifra totală ajungând la peste 1.023.000 de militari ruși. Au mai pierdut un tank, 5 vehicule blindate de luptă, 21 de piese de artilerie și vedeți lista cu pierderile rusești în această imagine. Trecem la hărțile Deep State, să vedem dacă s-au actualizat pentru data de măcar 2. Vedem în această imagine că încă nu avem. Noi realizăm de obicei materialul acesta de dimineață. Din păcate, în data de 2 nu sunt introduse încă datele și avem doar hărțile de ieri pe care dăm un ochi așa în mare pentru a vedea dacă au existat modificări ulterioare pe care cei de la Deep State le încarcă. Vedem că sunt doar acele avansuri rusești pe care vi le-am prezentat ieri și că nu au existat avansuri rusești deocamdată înregistrate, pentru că, așa cum vă spuneam, nu este încă încărcat. Trecem la evaluarea campaniei militare rusești la data de 2 iulie, în viziunea analiștilor Institutului pentru Studiul Războiului, cu principalele știri. Statele Unite au suspendat livrările de arme către Ucraina, așa cum știm, inclusiv interceptoarele critice de apărare aeriană, obuze de artilerie, rachete și alte arme atât de necesare Ucrainei. Decizia de suspendare a ajutorului militar către Ucraina va obliga probabil forțele ucrainene să continue să gestioneze materiale, deși momentul exact al livrărilor planificate pe care Statele Unite le-au întrerupt rămâne neclar în acest moment. Suspendarea ajutorului SUA către Ucraina va accelera probabil câștigurile Rusiei pe câmpul de luptă, așa cum s-a întâmplat și în cazul suspendării anterioare a ajutorului SUA. Și acest lucru cui folosește? Doar lui Putin și regimului criminal de la Kremlin. Acest lucru trebuie spus pentru că Donald Krasnov Trump face clar jocurile Moscovei și a făcut și pe vremea când nu era președinte, a insistat ca acest ajutor să fie oprit în Senat, iar republicanii de acolo au blocat, știm foarte bine, în 2023-2024, aproape jumătate de an au blocat ajutorul către Ucraina. Vedem că sunt
niște avansuri prezentate și ni se prezintă exact pe 6 decembrie 2023 zona Avdiivka, dacă vă aduceți aminte, cum au reușit rușii să avanseze în perioada 6 decembrie 2023, 24 aprilie 2024. Au reușit rușii să avanseze din cauza acestei penurii, la fel și în Donetsk, aceeași situație, Kurskul, da? În această perioadă și, bineînțeles, aceste lucruri sunt foarte grave pentru că suspendarea ajutorului SUA către Ucraina va consolida teoria victoriei a președintelui rus Vladimir Putin, pe care îl încurajează să atace în continuare Ucraina, nu îl descurajează deloc, care postulează că Rusia poate câștiga războiul de uzură prin avansuri lente și târătoare și depășind sprijinul occidental pentru Ucraina. Deci, oficialii Kremlinului răspund suspendării ajutorului militar american prin denigrarea publică și reafirmarea teoriei lui Putin despre victoria militară, considerând-o un succes în opoziție directă cu obiectivul declarat al președintelui american Donald Trump de a aduce Rusia la masa negocierilor și de a realiza o pace durabilă și justă. Aceste declarații ale unor înalți oficiali ruși indică faptul că suspendarea ajutorului militar american acordat Ucrainei nu va obliga cel mai probabil Rusia să poarte negocieri semnificative cu Ucraina, așa cum își dorește președintele Trump. De fapt nu își dorește, ci doar mimează că își dorește, ci mai degrabă va încuraja Moscova să continue să atace Ucraina și astfel să prelungească războiul Rusiei împotriva Ucrainei. Kremlinul folosește de asemenea suspendarea ajutorului SUA ca bază pentru a continua atacurile retorice împotriva eforturilor defensive europene, care sunt în conformitate cu inițiativa lui Trump ca Europa să își asume o mai mare parte a poverii de apărare colectivă. Decizia SUA de a suspenda ajutorul militar acordat Ucrainei va degrada în mod special capacitatea Ucrainei de a se apăra împotriva capacităților sporite de atac cu rachete și drone cu rază lungă de acțiune ale Rusiei, care au provocat victime civile semnificative, în contrast puternic cu obiectivul declarat al președintelui Trump de a opri victimele civile în Ucraina, de a opri vărsarea de sânge. E iată, ipocritul Krasnov, care face jocurile Rusiei. Eu v-am spus de la bun început că acest președinte este o mare pacoste pentru întreaga lume liberă și am văzut cum a sărit în apărarea Rusiei în momentele în care Rusia avea tendința de a se potoli cumva, de a cădea la masa negocierilor, iar aceste livrări de armament care nu se mai efectuează, care nu se mai produc, livrări de armament atât de necesare Ucrainei pentru a se apăra, sunt dovada cea mai puternică, dovada cea mai clară că acest om, acest președinte american, om mai puțin spus ipochimen, mai bine zis, omul al timpurilor vechi, eu cred că s-a înțeles cu Putin pe anumite chestii, lasă-mi Israelul, nu te băga în Iran și eu o să mă bag mai puțin spre deloc în Ucraina și Europa. Sper să mă înșel. Vedem în această imagine un tabel cu loviturile cu rachete rusești din ianuarie 2025 până în 1 iulie 2025 și vedem că acestea s-au tot mărit în ultima perioadă. Iar la final vă prezint hărțile Institutului pentru Studiul Războiului cu zona, cu regiunea Sumă, Vovchansk, Lugansk, Donetsk, Toretsk, Pokrovsk, Novopavlivka, Zaporojie și Herson. Și cu acest ultim detaliu încheie materialul nostru de astăzi cu îndemnul
cu rugămintea, dacă ați găsit informații utile în acest videoclip, să nu ezitați să-l distribuiți pentru a ajunge la cât mai multă lume. Mulțumesc mult!